Revedem imaginea, doamnelor și domnilor, și vedem și care este reacția Rusiei și mai ales o să vedem imaginea de la sol. Biciclistul merge, să dăm drumul la imagini, merge, vedeți foarte bine în imagini, în stânga, tancurile rusești, o coloană de tancuri rusești, sunt și alte mașini, puteți vedea puțin mai în spate, mașini ale armatei ruse. Aceea este coloana, ajunge în intersecția respectivă, face stânga și vom vorbi cu generalii pe care îi avem în studio în această seară. Tancul acela execută un foc asupra biciclistului. Un om neînarmat care mergea pe stradă cu bicicleta, cine știe, pentru a rezolva probleme curente de viață și de moarte. Sunt oameni care nu mai au resurse, nu mai au mâncare, nu mai au tot felul de lucruri. Se duce, pleacă dintr-un punct, merge cel mai probabil către casă și în momentul respectiv, tancul respectiv trage foc asupra sa și o să vedeți și imaginea de la sol. Aceasta este coloana, aceasta este Bucea în momentul în care era ocupată de ruși. Erau, de exemplu, aseară persoane care puneau întrebarea de ce nu au apărut imaginile până acum. Încep să apară, doamnelor și domnilor, și e foarte interesant momentul în care luăm imaginile din satelit, imagini care vedeți cu ce acuratețe filmează. Nu și-au imaginat oare că dronele care există, sateliții care pot să vadă absolut tot ceea ce este la sol, nu și-au imaginat că vor fi filmați, că toate aceste lucruri vor rămâne ca probe. Ne aducem aminte din emisiunea de aseară și din ziua de ieri de imaginile acelea dramatice cu ceea ce s-a întâmplat în Bucea. Încep să apară imaginile cu civilii care au fost pur și simplu executați, doamnelor și domnilor. Ce se va întâmpla după ce toate aceste imagini vor fi puse pe masa Tribunalului Penal Internațional? Ce se va întâmpla după ce alte imagini dintr-o cameră de tortură care a fost folosită de soldații ruși vor fi de asemenea puse pe masa Tribunalului Penal Internațional? În acest moment, tot ceea ce a încercat să construiască Rusia, spunând că de fapt ucrainienii au omorât pe civili, spunând că de fapt sunt imagini trucate, toate aceste lucruri se dărâmă. Vreți să vedeți ce se spune în Rusia? Vreți să vedeți ce se afirmă la televiziunea din Rusia și care este propaganda? Încearcă să spună că totul este trucat, însă în momentul de față sunt imagini din satelit cu măcelul. Haideți să vedem ce spun rușii. Вот когда сейчас в контексте этих переговоров все время продолжается муссироваться, особенно украинская сторона, мы будем обсуждать статус Крыма, мы будем обсуждать статус Донбасса. Ребят, все, стоп. Да? Стоп. Статус Донбасса и статус Крыма уже с вами не обсуждается. Абсолютно. Он уже не обсуждается. Они это признали. Сейчас Донбасс, Луганская Народная Республика, Донецкая Народная Республика. Отдельные, признанные российской стороной государства. Кстати, и мы работаем над тем, чтобы у нас были еще другие страны, которые признают, которые будут строить с нами отношения. Мы работаем над тем, чтобы в Москве в ближайшее время появились наши посольства, чтобы мы начали вести нормальную, открытую международную деятельность. И мы это будем делать. И у вас, поверьте, спрашивают точно уже не А вы будут. во Львове собираетесь открыть посольство? Как позволит обстановка. Bun, doamnelor și domnilor, în această seară în studioul nostru se află domnul Cristian Diaconescu, fost ministru de externe. Bine ați venit! Bună seara, mulțumesc! General, profesor universitar, doctor inginer Cristian Barbu. Bună seara! Bine ați venit! Bună seara! Îi spun bun venit domnului general dr. Mircea Mândrescu, fost comandant NATO la Lisabona. Bună seara! Bună seara! Profesor universitar dr. Marius Peleanu, sociolog. Bună seara, domnule profesor! Bună seara! Bogdan Chiriac, analist, comentator, jurnalist de prestigiu. Mugur Ciuvică, președintele grupului de investigații politice. Bună seara! Haideți să vedem, doamnelor și domnilor, încă ceva, o probă foarte dură. Prima echipă care a intrat în camera de tortură din Bucea. Sunt mai multe imagini care în momentul de față creează foarte mari probleme Federației Ruse, pentru că faptele, așa cum veți vedea în această seară, ce spun experții, ce spun aceia care se pot pronunța, ele sunt socotite crime de război, iar ele sunt investigate la fața locului. O să vedeți investigatorii care se află pe teren la această oră. Nous entrons dans ce qui était, il y a encore quelques mois, un centre de vacances.
Mais difficile d'imaginer aujourd'hui les rires des enfants. À Boutcha, ce lieu était l'une des positions de l'armée russe. Et les démineurs de la police ukrainienne viennent d'arriver sur place et inspectent le site. Ils sont rentrés dans un bâtiment où il y aurait des corps et des corps qui seraient potentiellement minés. Donc les hommes du déminage ukrainien se sont rendus dans ce bâtiment, nous ont demandé de nous abriter derrière les véhicules. Après vérification, nous sommes finalement autorisés à les suivre. Regardez où vous marchez. Mettez vos pas dans les nôtres. Est-ce qu'il y a quelqu'un là-dedans? Oui, des cadavres. Au sous-sol, les corps sans vie de 6 hommes. Il s'agit probablement des agents de sécurité de cet établissement. Pourquoi sont-ils attachés? Ils ont été torturés. Qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? C'était des prisonniers, des hommes. Tous ont apparemment été tués d'une balle dans la tête. Le policier ukrainien prend les victimes en photo pour commencer à documenter ce massacre. Une fois que nous aurons retiré les corps, nous procéderons à leur identification. Je suis enquêteur, mais j'ai déjà servi au Donbass pour l'armée ukrainienne. Je suis habitué à voir ça. Accroché au bras d'une des victimes, un foulard blanc, en signe de neutralité. Mais cela n'a pas suffi pour cet homme. Les Russes permettaient de se déplacer avec un bandeau blanc, et ces gens ont dû venir et tomber sur leur QG. C'était accidentel? Je ne sais pas, mais c'est pour ça qu'ils ont été abattus, comme des témoins indésirables. L'horreur et le silence des morts, après le fracas des bombes. En plein cœur de la ville, un champ de bataille. On voit ici des dizaines de carcasses de tanks russes qui auraient été détruits par des drones de l'armée ukrainienne alors qu'ils progressaient vers Irpin. Car dès le début de l'offensive russe, le 24 février, Boutcha est le théâtre de féroces combats. La ville est située à 30 km de la capitale, un emplacement crucial dans la tentative d'encerclement de Kiev. En se retirant vers l'est, l'armée russe laisse derrière elle une ville dévastée. Et lorsque les soldats ukrainiens entrent dans Boutcha, aujourd'hui libérés, ils découvrent des scènes insoutenables. Leur véhicule est obligé de slalomer entre les corps sans vie qui jonchent la route. Sa mère, ils étaient juste en train de courir. Les mains attachées. Une vingtaine de cadavres éparpillés. Et ici, comme dans la cave du centre de vacances, l'un d'eux a les mains ligotées dans le dos. Dans cette voiture écrasée se trouve encore le corps du conducteur. C'est un crime de guerre et ils devront en répondre. Ils devront payer pour ça. C'est quelque chose d'absolument inhumain au milieu de l'Europe au XXIe siècle. À Boutcha, le nombre total de morts est encore incertain. Au moins 290 selon le maire, tous des civils, hommes et femmes sans distinction. Un cauchemar pour ces habitants encore sous le choc. Nous avons enterré une personne là-bas, un civil. Il y a la croix. Nous les avons enterrés là où ils sont morts, dans les cours d'immeubles. Parfois, les corps sont enterrés à la va-vite, comme à côté de cette église. Sur cette image satellite, on distingue une tranchée de 14 mètres de long. Un charnier laissé en l'état. Ici, il y a environ 57 personnes enterrées, et là, 20 ou même 40. Au milieu de ce chaos, de ces scènes emplies de sang et peuplées de cadavres, surgit un enfant et un sourire qui éclaire tout son visage. Tu es perdu? Non, je suis pas perdu. Où est-ce que tu vivais? Dans une cave, et nous dormions là-bas. Quand on lui demande ce qui s'est passé ici, à Boutcha, depuis le 24 février dernier, Timofey explique avec ces mots d'enfant de 9 ans. En quelques heures, il y a eu les autorités russes. Et ensuite, les Russes ont reculé.
C'est à nouveau l'Ukraine qui est revenue. Depuis 5 jours, Timofei peut à nouveau sortir jouer avec son chien Rex. Et de sa poche, ce petit garçon exhibe fièrement des cartouches. Où est-ce que tu les as trouvées? Dans la rue. Et tu n'as pas eu peur de les prendre, qu'elles explosent? Elles ne vont pas exploser. Comment tu le sais? Il y a un bout de missile opérationnel qui est dans notre entrée d'immeuble. Venez, je vais vous montrer. Et le voilà qui presse le pas vers sa maison, accompagné de son voisin ici en jaune. Le père, âgé de 57 ans, nous explique comment ils ont vécu 39 jours terrés dans les caves de leur immeuble, sous une pluie de missiles. Nous aurions pu mourir à n'importe quelle minute, à n'importe quel moment. Impossible de rester pendant les 35 jours sous les tirs d'artillerie. Nous sortions quand même. Le plus difficile, c'était d'empêcher Timofei de courir dans la cour. Dans la... Organizația Națiunilor Unite, doamnelor și domnilor, informație de ultimă oră, toate dovezile indică faptul că civilii au fost țintiți direct în Bucha. Purtătorul de cuvânt al Biroului ONU pentru Drepturile Omului a declarat că toate dovezile din orașul ucrainean Bucha indică faptul că civilii au fost vizați și uciși. Vorbim despre uciderea directă și țintirea civililor în Bucha. Acest lucru este extrem de tulburător și sugerează cu adevărat că au fost vizați în mod direct ca indivizi și aici ceea ce trebuie să subliniem este că în conformitate cu dreptul internațional umanitar, uciderea deliberată a civililor este o crimă de război, spune ONU prin purtătorul de cuvânt. Priviți aceste imagini și cel mai probabil că astfel de imagini se iasă de aici încolo cât mai multe. Ele au apărut după momentul în care Dimitri Medvedev și Rusia, prin toate organele de propagandă, au spus că la Bucha sunt ori ucrainieni care au omorât ucrainieni pentru a se plânge, pentru a se victimiza, ori există tot felul de trucaje. Vedeți dumneavoastră tancurile Armatei Roșii care sunt întinse pe acea stradă, sunt mai multe mașini și ne întoarcem la biciclist în câteva clipe să-l vedeți cum drumul său este întrerupt de o lovitură, de un foc care este executat de acest tank. Domnule general, cu ce trag aici? Cred că nu este un tank. Nu-mi dau seama dacă are roți sau dacă are șinile. Dacă are șinile, e mașină de luptă a infanteriei, iar dacă are roți, pare că are șinile. E mașină, da? Este Baevaia, mașina Pehota, pe limba lor, care au tunuri de 30 de milimetri. Și au tras cu tunul civil? Tunuri de 30 de milimetri, au de asemenea și mitraliere alături de ele. Deci au un tun de calibru foarte mic. Ne uităm în două lucruri. Ne uităm la această mașină de război, o să o vedem imediat, aceasta este coloana. Și o să dăm un print screen imediat, un stil. Deci biciclistul intră pe acea stradă, se trage din acest tank, din această mașină și în momentul în care poate avem imaginea un pic mai largă, vom vedea că acolo, în zona biciclistului, e un fum de amploare. De-aia mă gândesc că s-a tras cu un proiectil. Da, evident. Iată fumul, iată fumul. Se vede, bine, aici s-ar putea ca unele proiectile să fie lovit caldarămul de asta, toate, s-ar putea să fie praf. Nu ne dăm seama, imaginea nu e prea generoasă din punctul nostru de vedere. Ceea ce putem vedea, pornind de la fapte și uitându-ne la fapte, vedem, pe de-o parte, vedem mașina de luptă care execută foc și se vede cum fumul de la gura țevii, de la retizătura țevii. Pe de altă parte, vedem zona de impact, acolo jos parcă, nu? Pe undeva. Da. Iar aici vedem coloana care stă în așteptare. Putem trage concluzia că acea mașină de luptă este mașina care este față, execută cercetarea. Este un fel de, este patrula de cercetare care se duce, verifică că nu este nimeni, astfel încât coloana să poate să intre pe un itinerar deja cercetat, care nu mai prezintă pericol. Sunt multe chestiuni care ar trebui să fie rezolvate aici, pentru că, pe de altă parte, adică una este stabilirea faptei existenței ei, moartea biciclistului care a fost nefericit acolo. O altă chestiune este stabilirea vinovăției. Cine e vinovat? A tras un soldat. Era ordin de la superior să tragă în tot ce mișcă. Adică aceste chestiuni, studierea vinovăției se face în funcție și de regulile de angajare pe care fiecare armată le are. Adică în situația X,
folosești metoda Y. În situația Z, folosești metoda C. În opinia dumneavoastră, imaginile acestea sunt luate de pe o dronă sau din satelit? Sunt imagini care sunt, cred că ar fi mai curând o dronă. De ce? Satelitul este cumva vertical mai mult. Drona ar da unghiul pe care îl avem acum. Ok. De asemenea, nu e obligatoriu, pentru că și satelitul poate să fie din această porțiune și să-l filmeze. Dar pare mai mult o dronă. Dar eu nu sunt specialist, s-ar putea să mă înșel și vreau să spun chestia asta. Pentru că și interpretarea imaginilor e o meserie în sine extrem de dificilă. Bun, ar mai fi ceva de adăugat, domnule general, la aceste imagini? Ele, în momentul de față, pot să fie dovezi pentru crimă de război ce vedem aici. Un civil cu bicicleta, neînarmat, care este împușcat, practic executat cu un proiectil de la o mașină din asta de război? Sigur, pot fi probe într-un dosar destul de amplu, la care se pot aduna și alte probe. Chiar astăzi am vorbit cu cineva din Ucraina care mi-a spus că deja pe rețelele de social media au început să apară înregistrări ale persoanelor care trăiesc aici, care au putut să fie martore la aceste Avem și situații. noi mărturii. Sigur, și atunci, sigur că toate aceste probe se pot aduna în ceva destul de consistent. Cert este că, din punct de vedere militar, cel care a dat ordin să tragă în acest moment, și acolo presupunem că este biciclistul, și cred că așa este, acela, din punct de vedere militar, nu are nicio justificare. Nu se poate trage într-un civil care este neînarmat pe o bicicletă. Mulțumesc, vă rog. Elementul principal este cuvântul deliberată, uciderea deliberată a civililor. Și aici trebuie analiză. Ce vreau să mai spun? Procurorul general al Curții Internaționale de Justiție deja a lansat o chemare și este un site special, secret, dacă îmi dați voi să spun, în care toți cei care au date, cunoștințe, filme, fapte, le pot fel de probă. Exact. Pot să producă aceste probe acolo, urmând ca aceste probe să fie studiate prima oară pe net și a doua oară să se meargă la lucru fapte. De asemenea, din punctul de vedere al statutului de la Roma, faptul că toate acestea se întâmplă pe teritoriul Ucrainei dă dreptul Tribunalului Penal Internațional să studieze, să analizeze, să verifice aceste fapte. Pentru că Ucraina a recunoscut jurisdicția Tribunalului pe teritoriul ei. Bun, domnilor și domnilor, ce spun rușii? Se știu imaginile, se știu atrocitățile, se știe groapa comună. Ce spun rușii? Rușii vin și spun că, de fapt, ar putea să fie trucaje. Vreți să spuneți ceva, vă rog? Okay. Că sunt trucaje sau că ucrainenii s-au omorât între ei. Haideți să vedem. MSNBC-ul prezintă propaganda Rusiei cu astfel de lucru. Medvedev, de asemenea, a spus chestiuni de felul acesta. Și haideți să vedem dacă ele stau în picioare, pentru că sunt multe alte probe extrem de dure în acest moment. Iată ce spune propaganda Rusiei, ce spun rușii, pentru că e interesant să vedeți că propaganda funcționează la anumite categorii, mai ales la cei care sunt întrebați la televiziune. Televiziunea rusă a acoperit masacrul de la Bucha. Iată cum. Знаете, что были задействованы еще частично актеры. Ну и последнее, да, что до того, как появились первые сообщения вот об этой инсценировке, были кадры украинских пропагандистов из Бучи, где не было никаких... Există clipuri ale propagandiștilor ucraineni de la Bucha. Nu se văd niciun fel de cadavre pe stradă. O concluzie este că pentru a face asta, regimul de la Kiev și-a omorât proprii oameni. Julia Davis este investigator, reporter. Mulțumesc, Julia. Ai auzit această relatare, ai văzut videoul. Ei pretind că Kievul a făcut acest lucru, un film făcut în Ucraina, confecționat de Kiev. Da, ei au pretenții incredibile, revoltătoare despre acest masacru revoltător. Un realizator TV a pretins că este un film, de fapt, inventat în Occident și a venit cu ideea că numele Bucha
sună ca butcher, adică măcelar, și deci că a fost creat special cu acest nume ca să provoace. Alții au pretins că de fapt cadavrele nu erau cadavre, că încă se mișcau, că încă se mai ridicau și se plimbau și că tot această relatare de război este inventată, totul este o minciună. Au pretins că ucrainenii și-au omorât proprii oameni după ce s-au retras trupele ruse. Deci au pretins că totul este o invenție. Sunt unii care cred și la noi așa ceva. Alex Jones, suporterul lui Donald Trump, a spus același lucru, că este invenție pe care o pot crede doar copii. Le-a spus asta celor din Connecticut. Așadar, hai să auzim ce spune televiziunea rusă, pe care tu ne-ai ajutat să o primim. Iată ce cred oamenii de pe stradă. Ce crezi despre asta? Trebuie să ștergem Ucraina de pe fața pământului. Ucraina va deveni un stat de mâna a doua care nu va mai participa la nimic, iar noi o să ne luăm acest teritoriu pentru noi. Și în regulă? Păi așa a fost înainte, totul se întoarce la așa cum a fost. Deci iată ce spun cetățenii, să ștergem Ucraina de pe fața pământului. O femeie spune, a fost a noastră și va reveni la noi. Când vezi acești oameni care vorbesc pe stradă, ți se par sinceri, chiar vor să spună ceea ce spun? Da, cred că, într-adevăr, cred ceea ce spun. Asta spune statul, ei cred și este efectul propagandei. Propaganda le otrăvește mintea, ei cred aceste minciuni și ura care se răspândește. Media de stat din Rusia spune că Ucraina nu are dreptul să existe și că nici limba ucraineană nu ar trebui să existe, nici cultura ucraineană, că toată cultura ucraineană ar trebui ștersă și ucrainenii ar trebui șterși cu generații întregi de acum înainte. Sunt idei și un limbaj genocidar pe care media de stat rusească îl răspândește pentru că mass media este controlată de Kremlin. Vedeți, lucrurile încep să alunece la nivel retoric și la nivelul argumentelor. În momentul în care avem dovezi de felul acesta, ca înregistrarea de mai devreme și toate celelalte înregistrări încep să apară, nu, ele de fapt sunt un fake, de fapt sunt false, de fapt și ați auzit toate lucrurile acestea. Am să vă prezint o analiză a BBC-ului care arată că imaginile din Bucea cu măcelul sunt cât se poate de veridice. O să vedeți în scurtă vreme. Domnule Diaconescu, pentru poporul rus, această apărare că de fapt au făcut ucrainienii, că de fapt s-au omorât între ei și așa mai departe, s-ar putea ca la unii să prindă. Am văzut că în ultima vreme tot felul de lucruri de felul ăsta au prins. Problema este în momentul acesta, pentru comunitatea internațională, pentru tribunalul de la Haga, în clipa asta încep să fie niște lucruri care sunt dovezi. Se schimbă din acest moment. Din cauza a ceea ce s-a întâmplat la Bucea, lucrurile, raporturile dintre țările occidentale, vedem expulzările, vedem inclusiv ONU spune ceea ce spune. Se schimbă ceva? Aici este o problemă care, din punct de vedere al dreptului internațional, s-ar putea ca cine mă va auzi în următoarele 2 minute să fie oarecum nemulțumit, dar asta e realitatea de fapt. În principiu nu putem discuta despre competența Curții de la Haga. ICC-ul nu a fost recunoscut nici de Federația Rusă. Ucraina nu e semnatară, dar a recunoscut în 2013-2014 competențele în legătură cu anumite acte genocidale, spuneau ei, privind ocuparea Crimeei. Semnatară nu este nici Statele Unite. Pentru că s-a considerat că această curte ar avea un fel de jurisdicție selectivă la un moment dat, mai ales în legătură cu țările din Africa. În al doilea rând, această curte nu poate judeca in absentia. Deci cel care este adus spre a fi șeful procurorilor, da, a lansat ancheta, pentru că obligația lui e să adune probe. Deci, din punctul acesta de vedere, este greu de presupus că un civil, nu mă refer la militari aici,
Deci un civil poate fi adus în fața unei curți internaționale încălcând Convenția de la Geneva privind dreptul umanitar, asta a spus foarte bine, și protocoalele adiționale. Ce trebuie sau ce nu trebuie să facă civilul, indiferent de ce funcție are? Să nu ordone o acțiune de acel gen sau să aibă cunoștință că astfel de acțiuni au loc și sunt făcute de militari și să nu le oprească. Acestea sunt cele două categorii de incriminare. Avem Consiliul de Securitate. Este greu de anticipat că în Consiliul de Securitate Federația Rusă nu își va exprima dreptul de veto privind o măsură conform Cartei ONU. Și atunci se pare că singura variantă, și aici este o chestiune politică formidabil de complicată, este ca un grup de state să constituie un tribunal tip Nuremberg, un tribunal tip Rwanda sau Balcani. Un tribunal care să folosească probele adunate din toate direcțiile și care să incrimineze anumite persoane. Pe analiza multora, și am mai discutat cu niște oameni care pricep bine această situație, Curtea Penală Internațională, Curtea Criminală Internațională, cum se numește, nu ar avea competență. Ok, e o opinie. Vă rog, domnule. Există vreo posibilitate ca Rusia să fie suspendată din Consiliul de Securitate al ONU? Există o posibilitate. Sa de membru permanent. Da, există o posibilitate. Deosebit de China, Rusia de astăzi nu are o rezoluție că este succesoarea URSS la ONU. Știu, e o chestiune oarecum tehnică. Da. Deci se poate considera, deci ei au fost acceptați de facto ca fiind succesorii URSS-ului. Și atunci să te duci în spate și să încerci să generezi o astfel de situație. Dar vă spun de pe acum, zona musulmană, zona arabă, Indonezia, de exemplu, India, nu vor vota niciodată excluderea. Haideți să vedem. Deci, practic, crimele astea ar putea scăpa nepedepsite? Repet, trebuie... Sigur, e o opinie. E o opinie, dar stați puțin. Haideți să rămânem un pic la această discuție, că e interesantă. Avem o analiză făcută de CNN cu privire la ce s-ar putea întâmpla cu aceste crime de război și cu modul în care ele ar putea să fie judecate. Părerile nu sunt contradictorii cu ceea ce a spus mai devreme domnul ministru Diaconescu, însă sunt niște informații în plus și niște nuanțe. Haideți să urmărim dacă acestea vor fi judecate și în ce manieră ar putea să fie judecate. Haideți să urmărim această analiză, pentru că în momentul acesta sunt mulți experți care spun că această uriașă tragedie, acest uriaș masacru care s-a întâmplat la Bucea se poate întoarce împotriva rușilor așa cum nu și-ar fi imaginat. Este o greșeală ceea ce au făcut, au scăpat lucrurile sub control, unitatea care a fost acolo a făcut prăpăd sau a fost un ordin și ce a urmărit făcând acest măcel. Iată analiza. War criminal. This is a tag being slapped on Russian President Vladimir Putin by U.S. President Joe Biden. He is a war criminal. The term covers a range of offenses, and deliberately targeting civilians is chief among them. Russia has repeatedly denied it's going after civilian targets, but there's vast evidence to the contrary. Remember that maternity hospital that was bombed? The theater where people were hiding? The family killed by a Russian strike on an evacuation route? Just look at the bombed-out center of Mariupol. The Kremlin claims, with no proof, that the maternity hospital was being used as a Ukrainian combat position and all patients and medical staff had left. They also deny hitting the theater, claiming a Ukrainian army battalion blew up that building. But even then, to avoid being labeled as possible war crimes, attacks on civilian sites must be proportional, enough to counter the military threat, but not to unduly endanger the civilian population. Which brings us to other actions that may be considered war crimes. Some of the weapons the Russians are reportedly using in Ukraine are indiscriminate. These weapons can kill at random. Cluster bombs, which human rights groups say have been used by Russia, are released in the air by a missile and can scatter smaller bomblets over a wide area, injuring or killing anyone near, including civilians. The same goes for thermobaric or vacuum bombs, which fill the air with fuel vapor, then ignite it with catastrophic effect.
The International Criminal Court is already investigating allegations of war crimes committed at Putin's command. So if they find evidence, what next? The International Criminal Court in the Netherlands, located in and often referred to as The Hague, is a judicial body supported by the vast majority of the world's nations. It could pursue charges against Putin while he is in Russia. But this is where huge stumbling blocks appear. It can be incredibly challenging and take years to gather evidence to prove the intent behind the attacks and that someone as high up as Putin is responsible, and convictions are rare. What's more, the court does not try people in absentia. Russia would need to hand Putin over, and that seems unlikely considering Russia, Ukraine, and the United States are among the few nations that do not recognize the court's jurisdiction, even though the U.S. may more generally support the court's actions. Still, there can be consequences for Putin. Being charged with war crimes, even without a conviction, could damage his political standing and would put him at risk of arrest if he ever left Russia. Bun, deci ar putea să fie arestat în momentul în care părăsește Rusia dacă există această acuzație? Da, categoric. Dar eu am o nelămurire, iertați-mă, de ce Statele Unite nu recunosc autoritatea curții de la Haga? Nu. Pentru că de ce nu o recunosc? Pentru că ei nu vor ca militarii lor să fie judecați de altcineva decât ei. Și întotdeauna când vin într-o țară, au înainte un SOFA, domnul ministru știe foarte bine, și prima chestie sau una dintre cele mai importante, dacă al nostru face ceva, numai noi îl judecăm. Nu judecați voi. Am încheiat și noi un astfel de SOFA înainte să intrăm în NATO. Dar nu aminte când un reprezentant la ambasada a omorât petrecerea de pietoni la Roman acolo. Cred că era un Și a fost judecat în America. În America, da. Chestia cu imunitatea diplomatică este o altă chestiune, nu este pe bază de SOFA. Status of Forces Agreement, statutul forțelor. În cazul de care spune domnul Pireanu, era militar. Era militar, dar era corpul de protecție de la ambasadă. Da, nu, acest SOFA e un acord bilateral, pentru că ei spun noi suntem prezenți pe diverse teatre de operațiuni. Pot exista interese la un moment dat în respectivele zone să ni se ia militarii. Da, are logică. Și atunci, și respectivul a fost judecat în America de un tribunal, cred că militar până la urmă, dar au dat o condamnare foarte mică pentru că nu era semnalizată intersecție. Trecerea de pietoni nu era semnalizată. Nu era intersecție, era intersecție cu stop, că l-au omorât în taxi pe Teo Peter. Și au spus că nu mergea semaforul și nu se vedeau semnele din cauza copacilor. Haideți să ne uităm un pic pe analiza de la BBC. Ce spun rușii cu privire la acest masacru și modul în care încearcă să se apere, pentru că înțeleg cam cât de gravă este situația. Iată analiza BBC cu imagini și cu lucruri extrem de interesante. Așadar, doamnelor și domnilor, masacrul din Bucea, imaginea din satelit al locului unde se află cadavrele contrazice afirmațiile Rusiei. Este doar unul dintre elementele acestei analize. O imagine din satelit cu Bucea în Ucraina pare să arate cadavrele care zac pe stradă, cu aproape 2 săptămâni înainte ca rușii să părăsească orașul. Imaginea din 19 martie, ceea ce v-am arătat aseară, raportată pentru prima dată la New York Times și confirmată de BBC, contrazice direct afirmația ministrului rus de externe, Sergei Lavrov, conform căreia filmările cu cadavrele din Bucea, care au apărut în ultimele zile, au fost înscenate după ce rușii s-au retras. Imaginea din satelit arată obiectele care par a fi cadavrele în locațiile exacte în care au fost găsite ulterior de forțele ucrainene, când au recăpătat controlul asupra orașului de la nord de Kiev. De-a lungul unei alte porțiuni de drum, imaginea arată ceea ce par a fi mai multe cadavre la sol. Rusia a făcut o serie de alte afirmații nefondate legate de imaginile din Bucea. Iată ce ne spun dovezile. Afirmația cadavre false. După retragerea Rusiei, imagine filmate dintr-o mașină care circula prin oraș, și poate pregătim acest filmuleț, au arătat cadavrele pe ambele părți ale drumului. Ambasada Rusiei în Canada a postat videoclipul pe Twitter, respingând ideea că ar fi arătat cadavre, cu legenda video înscenat care arată cadavre false în orașul Bucea, lângă Kiev. Conturile pro-ruse pe rețele socializare au difuzat o versiune încetinită a videoclipului, susținând că brațul uneia dintre cadavre s-a mișcat. Avem filmarea? Videoclipul este neclar, dar o analiză mai atentă a acestuia arată că ceea ce pretinde a fi un braț în mișcare este de fapt un semn în colțul din dreapta jos al parbrizului mașinii.
Am încercuit mai devreme în videoclip acest semn care arată că o picătură de ploaie sau un fir de murdărie împreună cu alte semne similare vizibile pe parbriz. O altă afirmație rusă ce concentrează se concentrează pe o altă parte a filmării. Mașina trece pe lângă un alt cadavru întins lângă un trotuar cu pietre roșii și galbene și un gard maro spart. În timp ce mașina trece pe acolo, caroseria poate fi văzută pentru scurt timp în oglinda din dreapta. Conturile proruse susțin că trupul stă în picioare. Ok. Dar o versiune încetinită a videoclipului arată că oglinda laterală distorsionează în mod clar reflexia corpului, precum și casele din fundal. Același efect poate fi văzut și în videoclipurile cu oglinzi laterale similare postate pe internet. Putem să vedem filmulețul? Haideți să-l vedem. Încetinind, mă aud pe post? Acesta este clipul pe care îl prezintă rușii încetiniți și cu toate toate acele încercări de a spune că vezi altceva decât ceea ce vezi. Iată cadavrele așa cum au fost ele găsite. Rușii vin și spun că au fost așezate și că, iată, în dreapta s-ar mișca cadavrul respectiv. Însă sunt, desigur, încercări de manipulare care pot fi foarte ușor, se poate arăta foarte ușor că de fapt sunt niște minciuni cât se poate de clare. Domnule general, aș începe cu dumneavoastră. S-a mai întâmplat ca cineva să facă crime de război, să facă atrocități, genocid și așa mai departe și să vină să spună că au făcut de fapt cei care sunt victime? Da, Glaubitz în 39. Atunci când atacul postului de radio german a fost făcut de către germani îmbrăcați în uniforme poloneze și a rămas pe loc acolo un singur mort care era polonez, ăla chiar era polonez. Toți ceilalți au scăpat și asta a fost pentru Hitler un fel de casus belli pentru a ataca chiar a doua zi, în dimineața zilei de a doua zi Polonia. Deci, da, se întâmplă și se fac chestiile acestea, dar totuși cumva în cazul nostru nu e o acțiune planificată, e o acțiune de răspuns, adică au văzut cât de mare este răspunsul, cât de unificat este răspunsul societății internaționale, care nu mai e societate în sensul ăsta, este comunitate internațională și au zis trebuie să facem ceva astfel încât să arătăm, să spunem, să negăm, să facem să punem un semn al îndoielii în afirmațiile ucrainienilor. Avem în momentul acesta imaginile din satelit, așa cum se văd de sus, cadavrele respective și faptul că aceste cadavre au rămas pe asfalt multe zile, am arătat și aseară. E un interval destul de mare între momentul în care e ucid și momentul în care cadavrele sunt strânse. Și vreau să mai spun ceva, e un fel de parafrază. Știți că domn Bazilio, în libretul din Beaumarchais, spune calomniază, că tot se prinde ceva. Și în sensul ăsta, minte, că tot se prinde ceva. Spune, neagă, că tot se prinde ceva. Deci rușii nu fac altceva decât în acest moment să nege cu toate forțele, să caute argumente pentru a căuta să cel puțin introducă un semn de întrebare pentru cei care au o atitudine pro-ei, pro-Rusia, astfel încât acești susținători să aibă așa un fel de ancoră de care se agață. Nu e niciun semn de întrebare și dovedește că și propaganda rusă e obosită acum, fiindcă un mod de propagandă abject, fără doar și poate, ar fi fost să spună că ucrainienii au omorât ucrainieni, puteau să se refere la componența etnică, fiindcă Ucraina are foarte mulți etnici ruși și puteau să spună aceia sunt ruși omorâți de ucrainieni, cetățeni ucrainieni și unii și alții. Ei au fost atât de surprinși de atrocitățile pe care trupele ruse le-au comis, încât nici măcar n-au pregătit propaganda. Mă aștept ca în zilele următoare să vină și pe această componentă interetnică. Mai rafinată puțin. Eu nu cred că au fost surprinși, pentru că iară trebuie să îi laud pe americanii dumneavoastră, domnule Gâdea, dar s-a întâmplat iară cum au zis. După ce a început războiul, o săptămână, două, am văzut scene în care ucrainieni, băbuțe, cu sacoșa în mână, opreau tancurile pe stradă.
Ziceam, uite domnule, uite, se întâmplă aia, comentam, admiram, curaj, nu știu ce, tancurile se întorceau din intersecție, că erau oamenii protestatari civili acolo, și am zis, uite domnule, după cam 2 săptămâni ați prezentat dumneavoastră tot ceva de la Pentagon sau ceva sau asta, au zis că s-au schimbat ordinele. Și de acum încolo, rușii au primit ordin să atace civili. Noi ne gândeam că atacă doar cu rachetele, descriu domnii general. Uite că n-atacau doar cu rachetele, atacau și împușcau pe stradă, că asta s-a întâmplat. Ori nu au fost surprinși, nu aveau cum să fie surprinși cei care au dat ordinul respectiv că se întâmplă lucruri. Că bun, se întâmplă ca unii să se îmbete, să omoare pe cineva, dar ce acolo, la nivelul la care e vorba de un orășel, eu zic că ar trebui să ne gândim cu groază dacă o să se retragă rușii de prin sud, de pe acolo, de Mariupol, din partea aia, din Donbass, unde au nu un orășel, au spații mari, județe întregi din România, cum ar veni. Zone din nord, Sau zonele alea cam cei pe acolo, pentru că e clar că au primit ordin de la să se întoarcă tancul dacă vine băbuța cu sacoșa să nu o calce pe băbuță, au primit ordin să tragă în civil dacă îi văd în fața tancului, cum au tras în biciclist. L-au văzut pe ăla după colț, Surprinderea stă în faptul că, iată, comunitatea internațională a găsit aceste dovezi care sunt zdrobitoare. Întrebarea e... Pentru că s-au retras în grabă și n-au mai stat să mai curețe. Aveți o crimă nici nu sunt nici foarte deștepți, așa nu sunt. Biciclistul este ucis în direct și avem aceste dovezi de la drona sau satelitul respectiv. Deci alea sunt fără echivoc. Da, numai că tancurile acelea nu păreau că se retrag în grabă. Cine? Aici? Nu, intrau în localitate. Intrau în localitate. Adică au tras într-un om pe stradă. Pur și simplu l-ai luat și... Elementul principal și care trebuie dovedit este uciderea intenționată. Dacă au vrut să arate asta, luați în calcul și acest lucru? Eu mă gândesc asta e forța noastră. Mergem până la capăt, nu ne interesează. Incriminarea, deci dacă au lăsat, ei au vrut să arate chestiunea asta. Deci sunt multe chestiuni care ar putea... Pentru că vorba domnului Ciuvică, bă, dar nu cureți dacă vrei să nu se afle. Sunt multe aspecte multe fapte care ar putea să genereze o asemenea atitudine. În afară de un ordin clar, trageți în orice mișcă. Și ordinul dai dacă există un scop militar. Eu vreau să spun următoarea chestiune. Poate exista, deci 2 săptămâni au trecut, situație, timp în care pierderile armatei roșii au fost colosale. Și dacă la început întorceau tancul că erau mai calmi și mai prietenoși față de ucrainieni, după 2 săptămâni și 15.000 de morți sau cât ori fost pe acolo și de 3 ori, cam asta este metricul, răniți pe numărul morților înmulțit cu 3, cam dau numărul răniților, așa, regula mâinii drepte, ca să... Jumătate din corpul expedițional, din trupele rusești. Cam 40%, da, din el. Știți care e diferența? Iertați-mă că intervin. Acel biciclist, e crimă sau genocid? Aici, ce trebuie să dovedești? Că există un pattern, un model de acțiune. De exemplu, am dat comandă armatei, unde intră și ce vede, trage în ce mișcă. Sigur. Sau a fost unul care a trecut lui prin cap săracul să omoare pe acel... Deci, când îl duc la curte, într-un tribunal, la ICC, unde îl duce, mai ales pe decident, că e decident militar, comandant de zonă sau e decident politic de sus, îi aduc această probă în ideea că aceasta a fost decizia luată, cum bine s-a spus aici. După 2 săptămâni brusc au început să tragă în civil. Și atunci îl incriminez pe genocid, altfel e crimă. Cred că pe genocid se incriminează, fiindcă aveți și cadavrele din spitalul de copii, de la subsol, acelea torturate, legate la mâini și împușcate. Dar aici, pe soluția aceasta pe stradă, este crimă de război. De ce? El nu s-a adresat unei stări într-o retragere anume. Adică persoana respectivă nu se afla într-un adăpost. Nu era într-o stare care să nu pună în pericol în vreun fel poziția militară. Acest biciclist putea să fie la un moment dat
eventual un pericol al acelei situații. Exact asta ziceam și Și eu atunci intră la amiază. capitolul... Exact. Pentru că ce se întâmplă cu biciclistul, de exemplu? Toți am auzit, au comentat unii într-un fel, alții în alt fel, mă rog, eu n-am comentat deloc, că au dat arme civililor ucrainieni. Ucrainienii cu biciclistul, de exemplu, poate să zică, bă, am crezut că e un civil înarmat. Și am tras. Da, asta. ce faci atunci? Dar bun, nu știu ce fac atunci, dar ce fac cu ăia din subsol, unde erau 6 oameni legați de mâini, deci chiar dacă i-or fi găsit pe stradă înarmați, i-au dezarmat și i-au băgat în beci, legați de mâini. Păi aia i-au omorât, legați fiind, aia puteau să fie cel mult prizonieri sau ceva. Nu, în niciun caz nu execuți într-un subsol 6 oameni, indiferent cum i-ai găsit pe stradă. Iar aici, din punct de vedere științific, se poate demonstra exact totul. Din punct de vedere balistic, cu sistem, cu tot, absolut totul. Cu o singură condiție. Ca aceste probe să fie prevalate cât se poate de repede și conservate, chiar dacă ele nu vor intra în acțiunea Curții Penale Internaționale, ele trebuie prelevate și conservate și vor intra într-un alt tip de tribunal. Dar ele trebuie prelevate cât mai repede și conservate din punct de vedere științific. Exact așa cum se întâmplă la orice crimă cu premeditare, care devine, în acest caz, crimă de război. Ce vreau să spun în imaginea, pentru că nu vorbim de ce legat la spate, adică acolo chestiile sunt mult mai clare. Și acolo trebuie la fel. Evident, nu. Pentru că au fost discuții de genul, nu cumva au fost legate după. Cine, când, unde vinovăție trebuie dezvoltat. Și tot științific se poate demonstra dacă persoana respectivă, în momentul în care a fost executată, era sau nu era legată cu mâinile la spate. Bine, da, depinde cum deci e cu nu sângele este acolo. niciun fel de dubiu. Deci nu e vorba de momentul morții, dar încă o dată accentuez. Uciderea cu intenția civililor, nu uciderea din culpă. În penal, intenția nu egal culpă. Sigur. Sunt alte chestiuni acolo. Știți tare bine că au fost crime de fratricid, adică pur și simplu militare din aceeași armată s-au împușcat unii pe alții datorită panicii, fricțiunii, ceții războiului și alte chestiuni care, pentru că la luptă nu e ca pe un teren de tenis. Această chestiune, această intenționalitate trebuie dovedită și este foarte important ca să existe acolo procurori și cu medici legiști cât mai curând, astfel încât să aibă toate probele, astfel încât să poată să se construiască un dosar solid. Doamnelor și domnilor, mulți se întreabă câte lucruri sunt de pierdut, inclusiv pentru cei de la Kremlin. Pentru Vladimir Putin, pentru apropiații lui, sunt multe lucruri de pierdut. Nu e de pierdut doar așa faptul că dintr-o dată nu-ți mai spune lumea președintele Federației Ruse, ci spune în felurile pe care le-am auzit. În momentul acesta e o bătălie foarte mare pentru resurse, Ucraina, o avere uriașă în subsolurile Ucrainei, ceea ce New York Times spune că este ținta reală a lui Putin, dar e vorba și de averi personal. Averi personale care pentru mulți dintre ei, în mod special Vladimir Putin, dar și apropiații săi, sunt cele mai bine păzite secrete, mai bine păzite ca orice altceva. BBC a investigat acest lucru. Cel mai bine păzit secret al lui Putin, averea sa incredibilă, iată, este probabil cea mai tare investigație pe care am văzut-o, sau una dintre cele mai tari pe care am văzut-o pe acest subiect. Chiar acum, doamnelor și domnilor, investigația BBC despre averea lui Vladimir Putin. Este un lider mondial acuzat că aprobă crimele, iată, pe străzile Londrei. O concluzie că statul a fost implicat în uciderea lui Litvinenko este extrem de îngrijorătoare. Dar este președintele Putin implicat într-un asasinat? Este responsabil și pentru furt la o scară incredibilă. Sunt dovezi că aproape niciun miliardar din Occident nu l-ar avea. Putin este acuzat că își jefuiește propria țară. Astăzi Putin se comportă ca un țar, țarul Putin. În această seară investigăm adevărul despre bogățiile, averile lui Putin, averile lui personale.
pe numele lui personal, nu al statului. Pentru prima oară, americanii spun ce cred cu adevărat despre președintele rus. Este Putin bogat? Da. După părerea noastră, da. Nu este niciun alt lider mondial ca Vladimir Putin. Un om de acțiune, un om al poporului, al oamenilor, conducător al rușilor. Din Ucraina până în Siria, influența lui Putin se face simțită peste tot. S-a confruntat cu nenumărate acuzații de corupție și totuși are o rată de aprobare record în Rusia. Oamenii îl susțin. A făcut multe pentru Rusia. Rușii au încredere în Vladimir Putin. De ce? Putin însuși nu ia în seamă acuzația de 40 de miliarde. Un raport secret al CIA-ului e de acord cu cifra dată de Belkovski. Da, averea lui Putin ar fi de circa 40 de miliarde de dolari. Ați dat CIA-ului detalii despre cifra pe care ați oferit-o? Cred că CIA-ul are informații din altă parte, nu de la mine, fără contribuția mea. Rolul Rusiei în conflictul din Rusia a dus la o analiză a finanțelor lui Putin. Mulți dintre cei apropiați s-au confruntat și se confruntă cu sancțiuni financiare din partea americanilor și al Uniunii Europene. S-a încercat să se confirme cifra de 40 de miliarde, dar încă nu s-a reușit în totalitate. Pot să vă spun că are un salariu de 110.000 de dolari pe an, dar asta, sigur, nu explică averea lui. Și de multă vreme are pregătire, s-a pregătit și se pregătește și știe cum să-și mascheze acțiunile. Este Putin corupt? Da, după părerea noastră, da. De cât timp știu Statele Unite că Putin este o figură coruptă? Cred că de foarte mulți ani. Rusia ignoră aceste acuzații ca prostii, dar faptul că americanii în sfârșit au pus eticheta de corupt pe Putin arată cât de proaste au devenit în realitate relațiile dintre America și Rusia. Care e deci adevărul în legătură cu banii lui Putin? Președintele Rusiei a câștigat miliarde cumva în umbră? Și dacă da, unde i-a ascuns? Am ajuns în Estonia ca să mă întâlnesc cu cel care știe multe despre banii lui Putin. El a fugit din Rusia cu secrete ale lui Putin. El știe cum banii sunt colectați de la cei foarte bogați. Sergei Kalashnikov spune că o parte din banii donați au fost deturnați și cu ei s-a construit, printre altele, un palat de miliarde pentru Putin. Din păcate, aceste fonduri care trebuiau să fie investite într-o proiecte de investiții legale au ajuns până la urmă, în mare măsură, să fie cheltuiți pe un palat de pe coasta Mării Negre. Un palat al lui Putin. Iată-l. Putin spune că palatul nu are nicio legătură cu el. Dar noi am văzut documente care leagă pe Putin de acest palat. Chiar în timp ce se construia palatul, aceste documente arată o
trasabilitate clară a banilor către acest palat. Iată documente de la o firmă offshore care a deturnat milioane de dolari către acest palat. Proprietarul palatului, potrivit lui Kalashnikov, este chiar Putin. Compania offshore era supervizată chiar de Kalashnikov și oamenii lui. Unul dintre ei este Nicolae Shamalov. Shamalov a spus că el lua 96%, păstra 2% și cei 94% rămași îi dădea lui Putin. Sunt și alte dovezi. Kalashnikov și Shamalov au fost înregistrați în timp ce discutau 400 de milioane de dolari în valoare de investiții pentru Putin. Îi spuneau ei între ei Mihail Ivanovici, un pseudonim. Shamalov este încă un apropiat al lui Putin de la Kremlin, care se bucură de încrederea lui Putin și el se ocupă de averea secretă a lui Vladimir Putin. Găsirea unor asemenea dovezi despre Putin nu e ușoară. El a condus serviciile de informații ruse și știe cum să ascundă un secret sau mai multe. Puțini dintre cei apropiați de el vorbesc. Totuși, Panorama a găsit unul dintre ei. Am ajuns, iată, la Nisa ca să mă întâlnesc cu el. La Nisa, în sudul Franței. Sunt la hotel. Aici trebuie să mă întâlnesc cu el. Nu știm însă unde va trebui să mergem. Nu avem o adresă. O mașină ne va duce acolo pentru că cel pe care îl vom vedea fuge, se ascunde. A fost unul dintre cei mai bogați oameni din Rusia și unul dintre cei mai importanți, dar a fugit din țara sa și spune că nu se poate întoarce în patrie. Șoferul lui m-a dus la o locație secretă. Ce faci? Iată, Sergei Pugaciov spune că l-a ajutat pe Putin să ajungă președinte. Au fost prieteni din copilărie când se jucau împreună. Am avut o relație apropiată cu Putin. Putin mă consulta, avea încredere și îmi făcea confidențe. Pugaciov l-a dus pe Putin să vadă unul din palatele prezidențiale. Desigur, a fost o lume nouă, o nouă viață și el era uimit de ce arătam. În primul lui mandat de președinte, care era atitudinea lui Putin față de bani? Cred că Putin era preocupat de bani, de avere, de la început a fost preocupat. Cred că pentru Putin a fost totdeauna un factor important. Am vorbit despre asta, nici nu ascundea acest lucru, știa că vrea să plece din funcție ca un om bogat, avut. Vladimir Putin a parcurs un drum lung. Nu s-a născut bogat. Ca să vedem asta, ne-am dus în orașul său de baștină, la Sankt Petersburg, unde s-a născut Vladimir Putin. Aici a crescut Putin, la etajul 5. Familia lui avea avea o cameră într-un apartament comun și un coridor. Putin a crescut în sărăcie. Stătea cu familia într-o cameră. La Petersburg, Putin a simțit prima oară și gustul puterii. În anii 90, abia a ajuns la KGB, ieșit din KGB, a ajuns viceprimar. Milioane de dolari au dispărut din fondurile publice în acea perioadă. Detectivul care a investigat acest caz a spus că Putin a fost unul dintre cei care a beneficiat de acei bani. El spune că Putin
a făcut rost atunci de o proprietate în Taravev. Dacă un trust a făcut o vilă pentru Putin la Taravev, înseamnă că Putin a beneficiat de bani, nu-i așa? Evident, după părerea mea, răspunsul este foarte clar. Dar ancheta penală a fost închisă când Putin a ajuns președinte. Zikov a fost forțat să se pensioneze. Putin a negat acuzațiile, dar niște investigatori au arătat că convorbirile înregistrate între Putin și cei din criminalitatea organizată dovedesc implicarea lui Putin. Un gangster spune că casa lui Putin este în Torrevieja, în Spania. Ei bine, iată, Putin are o casă în Spania, la Torrevieja. Anchetatorii spanioli au găsit aceste dovezi. La Petersburg, Putin a învățat să profite de putere și a construit un cerc de oameni loiali. Cel mai apropiat dintre ei de Putin este cel cu care m-am întâlnit aici la Petersburg. A spus că e grupul în care el avea încredere și pe care își recompensa cu sumele cele mai mari. Avocatul lui Putin de la primărie a devenit premierul Rusiei. Formul lui adjunct a ajuns și el prim-ministru. Șeful de cabinet la primărie, al lui Putin la primărie, conduce acum agenția antidrog a Rusiei. Formul lui asistent conduce acum cea mai mare companie de petrol din lume. Formul lui economist conduce acum cea mai mare companie de gaze din lume. Toți acești oameni de la primărie au lucrat cu el aici, în această clădire a primăriei din Petersburg. Împreună s-au ridicat, împreună au mers împreună la Moscova și au făcut mereu parte dintr-o elită stabilă. Acest grup care a pus mâna pe putere a ajuns la vârful economiei Rusiei și lucrau la început împreună în acest birou foarte mic la primăria din Sankt Petersburg. Ca președinte, Putin era în centrul acestei noi elite. Avea putere și acces la cei super bogați. Puteți vedea cum Putin și-a folosit asta, văzând relația lui cu Roman Abramovich, cel care este deținătorul Chelsea și cetățean britanic. Iată acest palat, toți banii care trebuiau cheltuiți pe sănătate, pe îngrijirea sănătății, miliarde de dolari. Abramovich avea un rol simplu. El a făcut rost de 303 milioane de dolari, 203 milioane. Acesta era un tribut pe care acești oligarhi îl plăteau lui Putin. Cred că exact asta au făcut. Plăteau tribut lui Putin. Abramovich și alți magnați trebuiau să plătească pentru aceste proiecte importante pe care le primeau, de pildă Cupa Mondială. Am dat acest proiect, nu-i mare lucru și, desigur, el are mult de câștigat din asta. Acest proiect Cupa Mondială, iată, FIFA, cupa organizată în Rusia. E bine, asemenea cadouri nu se pot explica altfel decât ca fiind oferite de Putin însuși. Iată un iaht de 35 de milioane de dolari dăruit lui Putin de Roman Abramovich. Acum sursa este cel care are grijă de acest iaht. El însă a părăsit Kremlinul, este căutat în Rusia și trăiește în Marea Britanie, în Regatul Unit. Îmi pare bine să te cunosc.
Dmitry Skarga spune că el a supervizat transferul iahtului de la Abramovich la Putin. Mă aflam la bordul acestui iaht în martie la Amsterdam și era acolo un reprezentant al domnului Abramovich. Skarga spune că iahtul a fost dat unei companii offshore, dar adevăratul proprietar era președintele Putin. Putin a vizitat iahtul, știu precis acest lucru, în toamna lui 2002 la Sochi. Iahtul a fost întreținut și plătit, toate costurile s-au plătit din bugetul de stat. De ce a fost secret acest lucru? Pentru că este proprietatea personală a lui Putin, nu a statului. Am văzut documente care par să sprijine povestea relatată de Skargos. Abramovich și avocații lui spune că aceste lucruri sunt doar niște speculații și zvonuri, dar n-au negat efectiv că de fapt Abramovich a dat acest iaht lui Putin. N-au negat acest lucru în mod explicit. Nu poți să dai vina pe Abramovich că a vrut să-și păstreze simpatia lui Putin. Ar fi fost riscant să îi se opună pe față. Scara corupției din Rusia este estimată la zona de 30 de miliarde de dolari, 10 până la 12% din PIB. Iată un alt miliardar, Kovlakovski, care îl provoacă pe Putin și în legătură cu corupția din Rusia. Și iată unde a ajuns până la urmă. Khodorkovsky a fost închis pentru evaziune fiscală și deturnare de fonduri. Firma lui a fost preluată de statul rus. Sistemul este organizat și condus după vechile reguli în Rusia. Mesajul pe care Putin l-a dat tuturor acestor oligarhi este că vă pot băga la pușcărie pentru orice. N-am nevoie de un caz cu dovezi perfecte și solide. Fac ce vreau. Putin e un geniu al sistemului și el pretinde că și-a pierdut firma. A avut o companie, a dat în judecată statul rus, dar autoritățile ruse l-au acuzat pe el că a furat miliarde de dolari dintr-o bancă pe care o deținea. Nu există tribunal în Rusia, de aceea m-am dus la Tribunalul Internațional și eram convins că voi câștiga. Statul rus spune că ai jefuit propria ta bancă după ce ai făcut acest lucru? Bineînțeles că n-am făcut asta. Sunt acuzații absurde. Nu există nicio dovadă. Nu știm cine spune adevărul în legătură cu averea lui Pugaciov, dar acuzația e clară. Putin controlează pe cei super bogați din Rusia. Oamenii care au avere, firme mari în Rusia, știu că ei de fapt nu sunt proprietari, fiindcă totul depinde de Putin. Ei depind 100% de starea lui de spirit și de bunăvoința lui. Pentru cei care sunt sau au fost în cercul lui Putin, beneficiile pot fi imense. Iată, unul care are o proprietate la o bancă, un altul are o miză și mai mare, un vecin, alt vecin are o parte din căile ferate, copilul unui prieten a făcut o avere din contracte cu statul, fratele lui a făcut încă o avere și mai mare. Americanii spun că așa funcționează Rusia lui Putin. L-am văzut îmbogățindu-și prietenii, aliații și marginalizându-i pe cei pe care nu-i vede ca prieteni, folosind active publice, fie că e vorba de energia Rusiei sau alte contracte de la stat. El decide către cine se vor duce acești bani, aceste contracte și către cine nu. Și dacă vrei să câștigi bani în Rusia, iată, industria de petrol și gaze. Rusia exportă 1 miliard de barili pe an și aici
Putin a fost acuzat că și-a apropiat o parte importantă. Putin a creat un sistem în care oficialii controlează active strategice, vitale, și sunt tot felul de indivizi pe care nu-i vezi în public niciodată, dar controlează legăturile vitale între aceste industrii și stat și nu sunt de fapt ei beneficiarii reali, poate că sunt alții și mai puternici în spate. Niciodată nu știm. Am ajuns la New York ca să mă întâlnesc cu cineva care spune că Putin i-a luat o parte din firma lui de petrol, cu afaceri petroliere. Fratele lui a fugit, iar el spune că viața lui este amenințată. E primul lui interviu TV, acesta. Sunt Richard. Max Fritz și-a început afacerea la Sankt Petersburg, atunci când Putin era viceprimar. Putin i-a dat un monopol pentru a furniza combustibil aeroportului și și-a făcut o firmă. Știu de la partenerul meu că Putin a vrut să aibă o parte din această afacere cu combustibile. La început a vrut 15% și au spus că e lacom. În sfârșit a ajuns la 4%, evident fără a fi înregistrat în niciun document oficial acest procent. Kremlinul spune că povestea lui Max e falsă, e mincinoasă, dar americanii au mai găsit o firmă de energie cu care Putin se pare că are legături, se numește Gunvor. Potrivit americanilor,